Sau bam și astăzi ne vom juca Infinite Craft și Infinite Craft, de fapt aici una. Și uite câte variante am găsit. Una acum, chiar acum un minut. Mă jucam ăsta. De acum o grămadă de timp mă jucam Infinite Craft. Adică nu doar așa de mult timp, acum 30 de minute. Nu 30 de minute, poate să zicem 10 minute. Avem acolo, uite acolo, avem direcția burger. Avem burger în direcția aia. De mâncat dacă vrei, ia uitați. Ce un burger pachetat. Trebuie să mâncăm. O să mai descoperi variante. Seriu. Water cu... Nu știu ce e chestia asta de... Uite. Ia. Electric Kell. Nu știu ce este. Oh! Electric... Shansi? Susi. Șuhui. Nu știu cum să citești. Tea cu vin. Tot tea. Șterge. Dragon cu... se cheamă? Electric Kell. Oh, dragon electric. Și n-am mai văzut dragon electric. What? Volcano. Ștergem. Ăsta cu... ăsta. Pot! Și asta pot. Nici nu știu ce asta pot. Trandafir pot. Bas. Am deja. Teia cu ăsta. Wow! Nici nu știu cum se pronunță. Bol cu fulger. Supă? Bă, vezi că e mișto rău. Ăsta cu tea. Tot din asta, ăsta. Pond cu pește. Tot asta, da. Ok, să dăm ăsta cu electric dagonia. Tot electric Kell, de fapt. Supă cu electric dagonia. Electric soup! Bă, mi se pare destul de rău. Water cu ăsta. Bă, ce asta? Am aici deja. Bă, ce s-aude? Chiar nu știu, bă, s-a oprit. Chiar nu știam ce s-aude. Oh, ce e asta, bă? Pot cu volcano. Vulcan, adică. Englez. Ăsta cu fulger. Wow! Wow! E mișto rău. Asta. Ăsta. Fish. Ăsta cu ăsta. Ăsta cu ăsta. Ăsta cu ăsta. Poate ăsta și cu ăsta. Ăsta cu ăsta. Trebuie să descoper cumva. Hai mă frate, cumva trebuie să descoper. Wow! Fel de statuia asta. Da, fuge. Asta e o statuie, statuia libertății. Wow! Venus. Ce e asta un Venus? E o planetă, știu eu că e Venus. Life, nu știu ce life. Chiar se introduce și în Infinite Craft. Se potrivește un frate mai bine Craft. Ok, dau cu din asta. Wow! Nu știu să pun un pronunț. Vezi că începe să găsim chestii noi. Oh!
Gata, găsim chestii, noi începem să găsim. Și ăsta, seamănă ca un tsunami. Bun. Stai așa că dau live. Mic. Ia. Dau cu pot. Oh, electric pot. Super. Electric soup. Electric can. Wow, electricitate. Cred că zic eu. Cred că e electricitate, chiar nu știu dacă e electricitate. Și nu știu dacă o să vedem, dacă o să strângem peste 3000 de like-uri, eu o să fiu foarte, foarte fericit, pentru că o să fiu eu. Dăm pe asta. Vreau să fie aici. Să fie aici. Și o să dau pe ăsta. Hai să vedem ce variante mai găsim. Hai să vedem ce variante mai găsim. Hai. Hai să vedem că am descoperit acum o variantă. Hai. What? Vezi că începe să găsim acum. Trebuie să găsim. Bă, ia uite ce e asta, nu doamne. Te aparte. Cred că am. Tot te aparte. Ăsta. Pompieri. Nu știu. Ăsta. Nu știu dacă mai descoperim. Bă, vezi, am zis că nu mai descoperim și am descoperit deja unul. Ia uite. Vezi că deja începem să găsim, uite. Vezi că găsim? Te aparte. Bun. Bă. Bă! Hai să găsim. Zic să găsim. Hai să găsim. Sirena am descoperit. Bă. Deja încep să descoper. Oh. Asta. Da, am descoperit. Asta. Merge? Văd că nu merge. Eu cred că am pus ăsta prea aproape. Eu zic să-l pun aici. Merge acum cam greu un pic. Dar am descoperit. Aici. Mic. Fac ăsta. Vezi că începe să descoperim. Aha. Cu sirena. Cu ăsta. Înger. Nu știu, cred că e aripă, nu știu se pronunță exact. Nu, frate. Dă cu live. Nu merge? Nu zic că dacă zici că nu descoperim, mă supăr rău. Aha. Nu, frate, că vezi. Wow! Ăsta. Vezi să, ia uite, poate descoperim și ceva. Să scrieți voi comentarii. Dacă vreți să descoperim chicken parmezan. Nu știu dacă o să putem. Dacă vreți să descoperim cereale. Dacă vreți să descoperim dragon. Deci am dragon. Cine știe. Vezi că începem să găsim. Statuie. Bă, ce e asta? Zeu. Ăi, zeu. Descoperi și zeu. Bun. Descoperi zeu. Dar momentan acesta a fost episodul nostru de azi. Noi ne-am data viitoare. Pa, pa!